Salutare tuturor, eu sunt Gabriel, dar voi sunteți pe canalul Ronaldo Parados The Goat și vreau să știți de ce nu vă abonați. Adică fratele meu, Cosmin Roblox, a făcut 20 de abonați, bă frate. Știu că nu e așa de mult, dar pentru mine e mult, pentru că eu am doar 4 abonați și chiar v-aș ruga să vă abonați odată. Pentru că vreau să, eu cred că putem să îl întrecem și cei care se abonează sunt cei mai tari oameni și o să aibă 100 de ani de noroc. Deci, hai să începem acest videoclip, eu o să încerc să vă traduc, dar pentru cei care știe engleză, I'm sorry. I am really, really sorry pentru cei care știe engleză. Ok, what? Da, aia a fost Grinch, hai să-i dăm bătaie. Bun, deci asta e Highways with Favori. Efectiv, ăștia sunt cei mai, Doamne iartă-mă, întâi cum scrie cei mai fricoșitori noștri de pe Life of Luxury de asta. Mamă, mă arată asta. Bă, de ce nu-mi place de ăștia? Că sunt monștri. Bă, ce Spider-Man este? Bă. Ce-i asta? What the hell is this? Why am I watching right now? I think this is going too crazy. That this shouldn't be posted on YouTube. Ok, gata cu engleză. Ok, aici nu mă interesează. If you want to upgrade your locker, you need to watch this video. There's this cool app called Skin It. You can play fun stuff like games, gaming. Du-ce tu la... Mă, Doamne iartă, zic cu prostii pe asta. Hello Lux Army. This is our first ever compilation video, including the best and scariest moments from our Life of Luxury channel. Zice că astea sunt cele mai înfricoșătoare momente de pe tot canalul lor, bla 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 We bla. aren't some big company. We film and edit all of these videos ourselves one by one. So if you want to help us make more of these scary videos, let's smash 100,000 likes on this video. Also, we're almost at 10 million subs and we have a lot of new content coming. So please subscribe with notifications on if you haven't already. Now, please enjoy the video. Du-te, bă! Bă, nici măcar n-am pus stop la filmare, ce prost sunt. Ce prost sunt, nici măcar nu știu să pun stop la filmare. O să încerc să rezolv problema asta. Păi eu mă gândeam acum ce bine era când nu mă mai duceam la școală. Bun, dar hai să revenim la videoclip, Doamne iartă, ce fac aici? Ok, camera lor, lui Chester și Parker. Ce se întâmplă? Bă, stai. Suntem în minutul 2 și deja ce se întâmplă? What the heck? What the heck? Ce mă uit? Bă, nu cred, adică că sunt copil, nu cred că ar trebui să mă uit la așa ceva. Deci, cei care mai vrea videoclipuri, deci dacă nu strângem la acest videoclip 100 de like-uri, eu nu mai fac.
Eu nu mai fac videoclipuri. Adică nu cred că eu ar trebui să mă uit la așa ceva. Gen, dacă nu mai fac 100 de like-uri, eu până atunci eu pot să ziceți pa la live-ul Fluxurii când mă vedeți pe mine să reacționez. Deci, dacă mai vreți, like și subscribe. Da, am știu că asta o să pe oricum. Și asta Catherine Rooms. Catherine. Okay, our room. Tommy, listen, the way you've been behaving is unacceptable. And we know you've been disrespecting your mother. Este inacceptabil. Bă, deci ăsta Tommy a zis că vrea să-i poarte efectiv corpul mamei ei ca un hanorac. What the hell? Bă, nebun! Mama ți-a făcut mâncare și tu vrei să o omori, dracu, aici, ce faci? Ok, nu cred că ar fi trebuit să spun asta, adică cer scuze. Bă, oh shit. Thomas, if you don't stop misbehaving, we're going to take your mom away and leave you here Zice că alone. dacă nu se comportă mai frumos, zice că le ia mama, că le... Okay, I think he'll start acting better now. Mamă! Du-te, Doamne, iartă-mă de prost! Ce se întâmplă de aici? Da, deci nu cred că... Eu nu vreau să fac această serie. Eu nu vreau să... Oh! Bro, are you okay? This kid has gone too far. Come on, we have to tell Candace about this. Dude! Exactly, dude. This is your room. 11 dimineața. Okay. Candace? Dude, you hear that? What's that noise? I don't know. Candace? Ce se întâmplă? Bă, nu... What? What the hell is he doing? Stai, That noise? I don't trebuie să... know. Candace? Bă. Imaginați-vă fratele vostru să facă asta la mamă în cameră. Ok. Bun, am revenit. Deci, imaginați-vă fratele vostru să facă asta la 11 dimineața sau cât a arătat acolo. Să facă asta la mama voastră. Cred că ați luat toporul și i-ați tăiat capul, efectiv, știu. What the hell is he doing? Exactly. He's sucking your back. Și că-i suge, că-i suge spatele. Bă, uitați-vă la fața lui. Let's go tell Doris. Okay. La fața lui. Video și Licio Bravo este. Crede că fratele mai mic al ei este mort. Adică eu nu înțeleg din povestea asta nimic, dar dacă voi înțelegeți ceva, eu o să postez. Stai, asta e alt videoclip, cred. Dar nu căti ăla.
Bă, dar ce monștri sunt aici pe canalul ăsta, nu pot să cred. Bro. Ce se întâmplă? Să vedeți că acum o să apară ceva pe ecran și murim toți aici odată. Hai, dă aia jos. Dă aia jos. A, nu, dă-i un cap la mama ta. Dă-i un cap. Bă, de ce râd la asta? Ce funny a fost. Bă, de ce e dată ce e că... A, da. Nu cred că... Ce monstru a fost ăla, nu e așa de bucuros. Nu cred că e bucuros. Ce, Doamne, iartă-mă, se întâmplă? Vai, mamă. Oh, nu. Oh, nu. Puteți să ziceți bai la viața voastră? Bă, nu știu dacă să mai continui acest videoclip și să-l închid. O să mă las un pic aici. Dude, wake up. Do you hear that? Yeah, what is that, bro? I don't know. Come on. No, dude, let's get out. Și că eu auzi și parcă ce este, prietenii? Cred că iarăși suge sângele. Cred că face iarăși. Bă, what is going on? Bă, what? Ce zice? What? Oh, shit! Chester? Chester! Tu te bați să-l ajuți Chester, cârcăciosule! Ajută-l mai repede! Bă, ce se întâmplă? Oh, shit! Bă, lasă-l, bă! Bravo, Chester! Să ești prea prost și nu poți face asta. Oh my god. Bă, de ce se mișcă ca într-un joc, efectiv? Dude, guys. Bro, haide voi să plec. Bă, cum n-am internet? Ok, mi-a revenit internetul. Da, asta este alt episod și nu cred că o să mai începem altul. Deci cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Gabriel și vreau să dați acolo un subscribe. Să-l întrecem pe Cosmin, pa, pa!